Fostul ministru al finanțelor, Natalia Gavriliță, a fost desemnată de președintele Maia Sandu la funcția de premier. Anunțul a fost făcut în această seară de șeful statului în cadrul unui briefing de presă. Cât timp are la dispoziție prim-ministrul desemnat pentru a-și crea echipa și programul de guvernare, ne spune colega mea Daniela Osipova. Daniela, bună seara! Te ascultăm cu atenție! Bună seara și bine v-am găsit! Potrivit legislației, prim-ministrul desemnat de președinte Natalia Gavriliță are la dispoziție 14 zile pentru a veni în Parlament cu un program de guvernare și o listă de miniștri. Dacă candidatura acesteia va fi respinsă de Parlament, atunci Maia Sandu va trebui să propună o altă candidatură. Dacă Parlamentul respinge și al doilea candidat, atunci se declanșează alegeri parlamentare anticipate. Menționăm că Natalia Gavriliță a deținut în guvernul condus de Maia Sandu funcția de ministru al finanțelor. Ea a studiat la Universitatea din Harvard și a fost director general al Fondului Global pentru Inovare din Londra. Din 1 ianuarie, interimatul funcției de premier a fost ocupată de către Aureliu Ciocoi, fostul diplomat și jurnalist, după ce Ion Chicu a refuzat să exercite interimatul acestei funcții.